muchas gracias Hvala vam puno. a todos los que estáis aquí y especialmente a todos los que Mulțumim! servís para que podamos vivir estos días de gracia aquí. Hvala puno svima koji su Vă mulțumesc vouă tuturor, danima velike milosti. mai ales celor care slujesc aici. Y vengo de Valencia, en España. Zovem se Ana, imam 20 godina i dolazim Mă numesc Ana, am 20 de ani și vin din Valencia, Spania. a ovdje sam s Danielom. Și sunt aici cu Daniel. Sziasztok, én Dániel vagyok. Bog svima, ja sam Daniel. Ciao tuturor, eu sunt Daniel. Éves, és Vajdaságból Salut! érkeztem magyarként. Imam 20 godina, stigao sam iz Și eu am 20 de ani. Mađar. Sunt din Voivodina, Hemos venido aquí para presentar o comună din Ungaria. Došli smo ovdje da bismo vam predstavili Am venit aici ca să vă prezentăm școala Jeunesse Lumière, care înseamnă Tinerii Luminii, nacional Tineretul Luminii. de misión y de oración. To je jedna međunarodna škola mladih Este o școală internațională de tineret pentru misiuni și rugăciune. Jóvenes entre 18 y 30 años Mi smo mladi između 18 i 30 godina. Suntem pueden parar durante tineri care avem între 18 și 30 de ani, los care ne-am hotărât ca timp de un an să ne oprim din studiul nostru de la serviciul pe care îl facem para profundizar en la relación con Dios. pentru a închina acest an lui Dumnezeu Jednu godinu produbili svoj odnos s Bogom. și Esta escuela fue fundada ca să aprofundăm relația noastră cu Dumnezeu. 1984. godine. por el Această școală a fost înființată în 1934, întemeiată de se sitúa al sur de Francia, cerca de Toulouse. 84, scuzați, de Daniel Lange. Este situată în sudul Franței, lângă Toulouse. 8 años. I sada već imamo 38 godina. Acum, Está en otros iată, avem deja 38 de ani de existență. Existăm și în alte țări, în Italia, în Polonia, y dos în Ungaria Benin y en Camerún. I dvije u Africi, u Beninu i u Kamerunu. și două în Africa, în Benin și Camerun. Entonces, esta escuela se basa en 4 pilares. Ova škola Această școală se bazează pe 4 La oración, stâlpi: la formación, molitva, odgoj, rugăciunea, formarea, comunidad. život u zajednici, u zajednici. viața comunitară Cuarto es la misión. Četvrti stup je și, al patrulea, misiunea. Después voy a contar un poco cómo se llega a esta escuela. O să vă povestesc acum un pic, o să vă explic și cum să vă puteți veni la această școală. Rezamos porque la oración es estar con Dios, hablar con Dios. La această școală ne rugăm pentru că rugăciunea înseamnă să vorbești cu Dumnezeu, să fii cu Dumnezeu. Personal, en silencio, imamo trenutke Avem momente de rugăciune personală, în tăcere, en comunidad, alabanza, la Santa Misa todos los días. imamo trenutke molitve u și momente de rugăciune comunitară, También el rosario, un poco de asemenea Sfânta Liturghie în fiecare zi și rugăciunea Rozariului, ceea ce am făcut și în aceste zile aici, în această săptămână. tenía un deseo de acercarme a la oración. A ja osobno sam ušla u ovu školu jer sam imala veliku Personal am intrat în această școală pentru că Poder profundizar aveam mi relación con o mare dorință de a mă apropia de Dumnezeu. y vivir Vroiam să fie mai profundă relația mea cu Domnul i živjeti s Isusom u mom svakodnevnom životu. și a
și să trăiesc zilnic împreună cu Isus. A drugi stup to je odgoj. Cel de-al doilea stâlp este formarea. diferente Imamo svaki tjedan drugi În fiecare săptămână sobre avem un curs diferit, o različitim temama vjere da bismo je produbili. la bioética, pe teme diferite de credință, pentru a aprofunda bioetică, Brak, istoria bisericii, despre căsătorie, despre tradiția iudaică. esta formación es muy importante i za mene je ova edukacija, ovaj Pentru mine această formare e foarte importantă, permite profundizar en la fe, zato što mi dopušta da pentru că ne permite să ne aprofundăm credința, qué es en lo que creo, da upoznam više să cunoaștem mai mult credința noastră, în ce credem, svoje osobne sumnje y poder luego en la misión resolver să de los demás. aflăm răspuns la nedumeririle noastre. sumnje, odgovoriti na sumnje drugih. El tercer pilar es la vida en comunidad. Și să putem să răspundem și la nedumeririle celorlalți. Al treilea stâlp este viața comunitară. Un año de septiembre a junio Gdje tijekom jedne godine, dakle od Timp de un an, pa do lipnja idućeg, din septembrie până în iunie, como una gran în anul următor, živimo zajedno u kući kao jedna velika obitelj. trăim împreună, într-o casă, ca într-o mare familie. los servicios, la limpieza, Mi u kući sami radimo sve. Dakle, čistimo, Facem singuri în acea casă, facem singur totul, curățenie, gătim de toate. pripremamo čitanja, liturgiju. Pregătim și liturgia, también hacemos deporte juntos, salidas. Također imamo različite sportove koje zajedno facem și sport împreună. Una vida que nos permite aquello que Jesús, el amor que Jesús nos da en la oración, jedan život koji nam O dopušta viață u molitvi, care ne permite să vedem ponerlo en práctica con ce ne dă Isus în rugăciune, ce ne dăruiește și apoi să punem în practică para mí împreună cu frații care sunt în jurul nostru. experiencia para conocerme a mí misma, za mene osobno je bilo iskustvo Pentru mine, personal, a fost o experiență al prójimo, al que está a mi lado, u kojem sam upoznala care m-a ajutat să mă cunosc pe mine însumi. y aprender a acogerme Am cunoscut mai bine pe ceilalți naučila sam kako samu sebe prihvatiti i kako prihvatiti druge. și am învățat cum să mă accept pe mine însumi și pe aproapele. To je iskustvo istinske ljubavi, Este o experiență a adevăratei carități, las diferencias. naučiti ljubiti u svakom trenutku i u razvoju. să înveți să iubești în orice clipă, Diferentes, Jer osim toga što smo svi dar în diferențele dintre noi, pentru că suntem cu toții deosebiți osim toga smo iz različitih zemalja, kultura, jezika. și provenim din culturi diferite, țări diferite, vorbim limbi diferite. comunión de la Iglesia Universal. A ja sam tamo uistinu živjela zajedno. Acolo, cu adevărat, am trăit această comunitate a Bisericii Universale, comuniunea. Al patrulea stâlp este misiunea. Darnos cuenta de que Jesús, el encuentro con Jesús, A tu shvatimo da susret s Isusom Astfel înțelegem că întâlnirea cu Isus lo más importante, lo mejor que me ha pasado en mi vida. je bilo nešto najvažnije. este lucrul cel mai important din viață. Cuando me doy cuenta de que Jesús me da la vida, me da la alegría y me da la paz, El îmi dă bucuria, îmi dă pacea. Când înțelegem că Dumnezeu ne-a dat toate acestea, ne-a dat viața, Ja ne mogu to sačuvati, zadržati za sebe. nu putem să oprim aceste lucruri doar pentru noi înșine, decir y anunciar que Jesucristo está vivo. Iz ljubavi prema
Bogu i prema drugim. Din iubire pentru Dumnezeu și ceilalți, am nevoie să vestesc, să spun că Dumnezeu e viu. Hacer la misión ha sido algo muy difícil. Za mene, na primjer, osobno Pentru mine, misiunea Una chica bastante reservada. a fost grea la început, rezervirana osoba. pentru că sunt o persoană rezervată. He descubierto que estar hoy aquí hablando hacia vosotros Ali sam otkrila da Dar am descoperit că, iată, svima vama a fi aici, în fața voastră și a vă vorbi, Jesús me ama y Él me ha invitado. to radim iz čiste ljubavi. acest lucru îl fac din iubire pură, pentru că știu că Dumnezeu mă iubește. Kako shvaćam da je ništa nije Și am înțeles că nimic nu e cu neputință la Dumnezeu. Y es verdad que surgen muchas dudas, I istina je da ti dođe mnogo E adevărat pero ¿qué voy a decir? Pero că ne vin multe dubii, avem multe nedumeriri. ja sad tu reći, a zašto ja, ¿qué van a pensar de mí? šta će misliti o Mă mene. întrebam, oare ce vor gândi despre mine, ce am de spus aici, ce o să zic? ¿Qué hace Dios en nuestra vida? Ali na koncu je to Dar, svjedočanstvo onome što la sfârșit, Gospodin înseamnă doar să dai mărturie despre minunile pe care Dumnezeu le face în viața noastră. Estaba estresada. prije nego što sam došla ovdje rekla sam svojoj Înainte de a veni aici, i-am spus mamei Y ella me dijo că eram foarte stresată mira, ¿no? ja nam je rekla da poznajem și ea mi-a zis Que solo tenía que dar testimonio. că i-am cunoaște viața svjedočiti. și trebuie doar să mărturisesc, să dau o mărturie despre aceasta. ¿Dónde estoy? Tako da ću vam reći odakle sam. De aceea acum Como he dicho, vengo de Valencia. spun de unde vin. Soy Cum v-am zis la început, vin din Valencia. Sunt a treia din cei 7 fii ai familiei. Provin dintr-o familie catolică en el camino neocatecumenal. Koja je živjela vjeru u neokatoličkom. care a trăit credința în calea neocatecumenală. Desde pequeñita. Tako da sam upoznala Isusa još od malena. Așa l-am cunoscut pe Isus de când eram mică. Y entonces, bueno, pues con mi familia siempre he estado muy a gusto. Uvijek mi je bilo dobro u obitelji. De aceea Muchos bebés, con mucha alegría. Uvijek je bilo am simțit bine în familie. radosti. Cuando tenía Eram mulți copii. en misión, Kada mi je bilo 8 godina, Când am avut 8 ani, am mers și eu în misiune cu părinții mei în altă familie que marcó mi vida. a to je bilo iskustvo Božje providnosti koje și era o experiență a providenței lui Isus care mi-a schimbat viața. a poslije kada sam imala 12 godina, Volvimos a España y Mai târziu, când am avut 12 ani, vratili smo se u Španjolsku i ja sam pošla u jednu školu. am întors în Spania, m-am înscris la o școală. pues yo seguía yendo a misa con mis padres los domingos. I dalje sam išla na misu sa Continuam să merg la Sfânta Liturghie cu părinții mei, duminica. Forma visible. nisam bila udaljena od Boga na vidljiv način. Nu m-am îndepărtat de Dumnezeu într-un fel vizibil, No sentía nada, no. Mi pregunta era, Ali u mojoj nutrini nisam dar ništa. în sufletul meu nu simțeam nimic. pregunta era, Mă întrebam mereu, ¿qué tiene que hacer Dios en mi vida? ce, Što Bog čini u mom životu? ce trebuie să facă Dumnezeu în viața mea? Mojim životom. Lo he visto en la vida de Ce legătură are Dumnezeu cu viața mea? personas. Vidjela sam to u životima, vidjela sam ga u životima mojih roditelja, u životima drugih ljudi. Pero personalmente, ¿qué Am văzut cum El a lucrat în viețile celorlalți a părinților mei, cuando dar de la mine ce vrea Dumnezeu? cumplí 13 años, viví un año muy difícil.
A kada sam napunila 13 godina, živjela sam jednu veliku... La 13 ani tenía problemas con las amigas. am avut un an foarte greu. Sam problema sa prijateljicama u razredu. Am avut probleme cu colegii din clasă. A murit și bunica mea în acel an. I sa svom tom patnjom Yo, Și cu toate aceste suferințe, ¿realmente existes? pitala sam Boga, je li uistinu postojiš? l-am întrebat pe Dumnezeu, dar tu existi cu adevărat? Kakve veze ti imaš sa mnom u mom životu? Și ce vrei să faci în viața mea? Ese verano hice una peregrinación a Asís. I tog sam ljeta otišla În vara aceea am mers la Asizi, în pelerinaj. Și acum intervine partea frumoasă. Rezando delante de una cruz pues como esta. i jedne noći dok sam molila Într-o seară, în timp ce mă rugam, sub crucea care este aici, de la Sfântul Damian, u Isusa kojeg sam oduvijek poznavala, privind la Isus, pe care îl cunoșteam dintotdeauna, rekla sam mu, Isuse, poznajem cijeli i-am spus, Isuse, Y en ese momento eu cunosc toată viața ta. i u tom trenutku sam mogla staviti pred njega sve În svoje acea clipă y sentí îți spun înainte și toate nedumeririle mele. sufrimiento de Jesús en la cruz. i osjetila sam kako mogu vidjeti patnju Isusovu na križu. Jesús es la Am, única persona que amó mi s-a părut că pot să văd suferința lui Isus pe cruce, Jedina osoba koja că îl văd cum suferă și atunci am înțeles că Dumnezeu Jesús a muerto por ti. este singura persoană care într-adevăr a murit din iubire pentru mine. Da, ali Dumnezeu a murit și pentru tine și totuși El trăiește. A mi lado. Isus je uskrsnuo da bi danas bio ovdje Dumnezeu a înviat pored mene, ca să poată fi aici, împreună cu mine, kako bi mogla upoznati radost, ca eu Para que pueda să pot cunoaște bucuria, kako bi mogla upoznati ca să pot învăța să trăiesc cu bucurie. živjeti s radošću. Pero esto que viví en ese momento Ali ono što sam živjela u tom trenutku Ceea ce am trăit în acele clipe, nisam dobro razumjela, pero volví a înțeles totul esperanza atunci. ali sam se vratila kući sa jednom Am întors acasă, însă, de que Jesús, Cu- que Dios existe. o mare siguranță că Dumnezeu există. De que Dios existe y da Bog que postoji es eso. Că Dumnezeu există. Sí, sí, sí. E emoționată. Entonces empecé a darme cuenta de por qué quiero ir a la iglesia, ¿no? i počela sam shvaćati Atunci želim ići u crkvu. am început să înțeleg A decidir que ya no voy de ce merg în biserică, I ce merg la biserică. shvaćati zašto ne ide, Am înțeles zašto ne želim ići u crkvu, zato što moji roditelji vode tamo, sino porque quiero conocer a Dios. că nu mă duc la biserică doar pentru că merg, Se me muestra vor să mă ducă părinții mei, ci pentru că eu vreau să-L cunosc pe Dumnezeu. da je put, da su put sakramenti. a la vez de todo Și esto, în biserică am înțeles estudiando, că această cale a noastră se face prin Sfintele Sacramente. În paralel mi-am continuat studiile encerrarme por las heridas de la vida I počela sam se polako zatvarati zbog apoi am început u životu. să mă închid din cauza rănilor din viața mea de todo va bien. I počela sam se zatvarati u sebe i u jednu sliku da je sve dobro. Începeam să mă închid și să creez o fațadă, că totul merge bine, totul e în regulă. Pues, bueno. Pero igualmente seguía yendo a la iglesia Ali sam Dar în același timp y Dios continuam să merg la biserică de muchas
I Bog me uvijek Și Dumnezeu întotdeauna m-a ocrotit de multe lucruri. no veía el camino, Čak i ako nisam razumjela ili ako nisam vidjela, Chiar și când nu înțelegeam sau nu vedeam calea, Bog me uvijek nekako privlačio. Iisus mereu mi primer año de mă ducea către El. Na svojoj prvoj godini studija, na În primul an, la universitate, estudié biología, bueno, estudio. studiram biologiju. studiez biologia. Muy difícil To je bila jedna jako teška godina, porque Acel an a fost foarte no dificil. podía estudiar. jer sam osjećala da ne mogu učiti. Que Am simțit că nu mai pot studia, necesitaba algo diferente. Da mi je trebalo nešto drugačije. că aveam nevoie de ceva diferit, de o schimbare. Trabajo, Ući samo u život studija, onda posla. Doar era vorba doar de studiu, de muncă, en el hoy. Trebala sam dar pronaći eu aveam nevoie danas. să găsesc bucurie, Y 3 meses bucuria în fiecare zi. I 3 mjeseca prije nego što sam završila, După 3 luni, înainte de a termina universitatea, upoznala sam školu Jeunesse Lumière. am cunoscut această școală, Jeunesse Lumière, Nisam to rekla, ali na španjolskom se zove Mladi svjetla. y cuando conocí estos în spaniolă noi spunem tineretul luminii. de tu vida a Dios. Kada sam upoznala te mlade, shvatila sam da Când i-am cunoscut pe acești tineri, am înțeles Me pareció că puteam to mi se učinilo să ofer un an din viața mea lui Dumnezeu și mi s-a părut un lucru foarte frumos. učilištem sa studijem. Dar era universitatea no tengo dinero, și nu vorbeam nici limba franceză, n-aveam nici bani. Ću to reći svojim roditeljima. tantas dudas y tanto Cum să spun lucrul ăsta părinților? Sumnji, toliko prepreka, Multe lupte interioare, multe nedămăriri. Asta erau încercări ale celui rău. da sam to nekako ostavila Drept care strani. al terminar la universidad le-am pus undeva espiritual, Kada sam završila în profunzimea gândurilor mele deoparte. Am terminat anul de universitate, en el que se me propuso am făcut o voluntariado o algo diferente. gdje su mi renoire spirituală. nešto drugačije. Da idem na Mi-au propus atunci să fac un voluntariat, un lucru deosebit în viața mea. Al escuchar esto, sentí una paz interior I kad sam to čula, osjetila sam jednu Când am auzit acest lucru, am simțit o mare pace interioară. a to je plod Când am auzit. toga. Și iată, acesta este rodul Duhului Sfânt. sí. I jednostavno je to učinilo da kažem da, Drept care, Necesito irme. da trebam ići. ¿A dónde? în mod simplu, am spus da, trebuie să merg. Y lo Dar único que unde? venía a mi cabeza era Jeunesse Lumière, Jeunesse Lumière. I jedino što mi je dolazilo na pamet je bilo Jeunesse Lumière. Así que Singurul lucru care mă rămânea în cap era, de fapt, Jeunesse Lumière, Jeunesse Lumière. estoy buscando Și am spus, nu am nimic de pierdut, ser de Dios, caut de vivir de verdad. Sam Boga, žedna sam života, istinskog e sete de Dumnezeu, de viață, Escuela, de viața adevărată, de adevăr. Și am luat legătură cu această școală I to samo u 2 mjeseca ljetna. y me dijeron que en septiembre podía ir. I rekli su mi da već u rujnu mogu ići. Kod și erau 2 luni în acea vară, mi-au spus că din septembrie pot să încep școala. Tako da, bez da sam poznavala školu, bez da sam bila tamo ranije, Le Eu, de fapt, nu cunoșteam această școală pe nimeni care lua parte la ea y emprendí una nueva aventura și am spus lui Dumnezeu și familiei mele că voi face aceasta. Și a început o nouă aventură. poslana od strane crkve. y guardada por la iglesia, por Jesús y por Am plecat prin biserică Čuvana od strane crkve i Marije i Isusa. Bueno, termino ya. Y la și astfel biserica, Maria și Isus m-au ocrotit. I iskustvo koje sam živala ove 2 godine
Experiența pe care am trăit-o timp de 2 ani Estar al servicio de la iglesia, jer o sea, de la escuela, perdón. određene osobe mogu pentru că unele persoane pot să mai rămână în încă 2 ani în comunitate. He descubierto que În primul an înveți, în al 2-lea an rămâi ca să slujești comunitatea. todo el camino que quiere hacer el Señor conmigo Și astfel am descoperit cine sunt eu y aprender a și toată calea pe care Dumnezeu vrea să o facă cu mine. mi sufrimiento. naučila sam kako da pustim Isusa u Am învățat Que cum să-L las pe Dumnezeu să intre în suferințele mele da mogu biti sretna i u sadašnjosti. și că pot fi fericită și în ziua de față, în prezent.